E tare greu, pentru mine este tare greu să văd cum moare lumea, copiii, cum suferă. Dar eu mai văd o scenă, fraților. E o scenă care poate pe an, așa după cum mult puțin, după capul meu prost aș socoti, cred că moare 1 miliard. Adică omorâm 1 miliard noi, dacă nu mai mult. 1 miliard e foarte mare. Toată lumea de pe pământ ar fi 7 miliarde și ceva. Și asta 1 miliard spus, m-aș gândi că ar fi poate prea puțin, să nu trecem la 2, la 3 miliarde de oameni pe un an. Nu 10.000, nu 20.000, ci miliard care nu pot socoti numărul acesta atât de mare. Sunt copiii avortați, copiii care nu se mai nasc prin pază, cei care spun nebunii și care vorbesc atât de urât. Asta nu vedem cât sânge curge. La Gherța, odată când a fost avortat un copil de 6 luni, sanitarca de acolo, îngrijitoarea care era, s-a uitat, copilul era viu. A luat o caldare cu apă, l-a luat de picioare, l-a băgat în caldare și l-a înnecat. Asta nu vă spune nimic? Doctorii care au constatat și au văzut că dacă inima unui copil ar bate 125 de bătăi, atunci când mama merge la operație, când se pregătește ca să devină irod și să omoară viața care o are în ea, care a dat-o Dumnezeu, bătăile la inima copilului ajunge până la 300. Sau 200 sau 300. Simțește fiara cuțit. Și când cleștele începe ca să prindă câte o mânuță, să o taie, să o rupă, să o scoată, vorbesc de copiii mai mari, avortați. Se trag mânuțele. Și arăta odată, cineva mi-a arătat, cum o mânuță care era scoasă acolo și piciorușele bucăți, a turnat iod pe dânsele și mânuța așa s-a închis, a simțit durerea. Tu spui că nu vezi? Tu spui că n-auzi? Ați văzut ce război puternic? Ați văzut cât îngerași am omorât noi? Și dacă te-ar întreba pentru ce, mamă? Pentru ce, mamă? Ce ți-am făcut, mamă? De ce mă omori? Eu abia așteptam să mă iei în brațe, mamă. V-a orbit Satana să nu mai vedem. Nu mai avem nevoie, fraților. Și apoi strigăm că ne-e greu, că viața e amară, că nu plouă, că popa e rău și că biserica e un fel și alta. Păcatele noastre grele și mari, ura, răutatea, pisma, urgia, mânia, zavistia. Nu le putem vedea aceste păcate. Curviile care am ajuns, nu pot să vorbim că suntem dobitoace, că nu-i un cuvânt. Am întrecut orice măsură, fraților. Bărbați și femei, care am ajuns ca la gunoi, ca la coșul de gunoi suntem, nu suntem oameni cinstiți, oameni curați. Și apoi încă la spovadă, încă mai râd. După cum vă spuneam, n-aș mai repeta. Dar atunci când trădezi iubirea, atunci când îți lași persoana care ți-a dat-o Dumnezeu curată, v-ați cununat în biserică, ați venit la Hristos și acum ai ajuns cârpă murdară, spurcată, nu-ți vorbește nimic? Tineretul nostru de astăzi, familiile noastre de astăzi. Pentru noi, vedeți, dacă un preot
s-ar despărți de familie, are numai o ieșire să meargă în mănăstire sau să rămâi toată viața singur, sau dacă chiar că e moare preoteasa, el nu mai are dreptul de a se căsători, că n-ar putea sluji la Sfântul Altar. Nu mai poate, n-are dreptul să slujească mai mult. Trebuie să fii bărbatul unei singure femei. Ei, dacă cineva mai dezleagă, dezleagă pe capul lor. Își dezleagă o sândă veșnică și chinul din iad. Eu acestea lucruri nu le fac niciodată, nici n-am să le fac, pentru că mi-e groază de ceea ce se întâmplă astăzi. Mai sunt cazuri, desigur, care, vedeți cum se întâmplă. Câteva zile în urmă mi-a adus o fiică de-a mea acasă, un biet popușor, i-aș spune. Cu gențele la poartă, cu 2 copii, luați-o, nu-mi trebuie nici copiii, nici ea. Dar aici se grăbea să slujească Sfântului Altar. Așa diavolii știu să fac, să se ascundă în oamenii aceștia. Știți ce a spus Sfântul Lavrentii de Cernigov? În vremurile cele din urmă, diavolii nu vor mai fi în iad. Toți diavolii vor fi pe pământ și în oameni. Asta a venit astăzi, fraților. Iojale ar trebui de plâns, de nerugat, cei care trăiți, cum a spus cuvântul lui Dumnezeu acolo, cei care au femei să trăiască cum nu le-ar avea. Iar cei care nu sunt căsătoriți să caute în toate să placă Domnului, că acum nu e vremea nici de însurat, nici de măritat, ci vremea de a aștepta pe Hristos. Hai să vedem ce vine acum în fața noastră. Voi vă gândiți că dacă trece războiul, gata, am scăpat? Toată lumea așa vorbește, să scăpăm, să scăpăm. Voi știți ce boli ni se pregătesc iarăși din nou? Va cădea carne de pe oase jos. Și că nu știm cu ce se va termina. Vedeți, acest Paște a fost Paștele însângerat. Și poate încă nu-i, poate încă e cu mila lui Dumnezeu. Nu știm ce vine în continuare, fraților. Foamea care va veni. Spuneau Sfinții Părinți, puneți, semănați orice bucățică de pământ, nu lăsați nimic, că tare greu să fie și foamete mare vine. Lumea parcă nici nu-l vine a crede. S-au scumpit toate, n-avem când, ne-am săturat de atâta. Fraților, ascultați de Domnul. Când spuneau Sfinții Părinți, duceți-vă de la orașe, la sate, o căsuță cât de mică, să aveți o bucățică de pământ, că o să vă hrănească asta. Ei, nu e chiar ca așa. Au făcut toți altfel, în schimb, să facă lucrul acesta ascultare, au lăsat satele binecuvântate și vetrele părintești și casele unde au crescut, copilăria unde au copilărit, au rămas pustiu, fărmat și toți s-au dus în Europa, toți s-au dus la orașe mari. Ce frumos afară, uitați-vă! Când ieși și vezi o găină, o floare, cerul frumos, te bucuri de orice în jur, o fântână, un izvor cu apă. Fraților, n-ați prețuit? Când era COVID-ul ăsta, oamenii pe la sate aveau treabă pe afară, făceau una alta prin grădină, cei de la orașe închis în apartamentele lor, nebuneau de cap, se certau, se sfădeau, se aruncau pe tregeamuri afară. Ați văzut ce înseamnă? Ce au spus Sfinții Părinți? Și acum a venit vremea aceasta. Pregătiți-vă, dragii mei. Bine nu va fi, eu vă spun de înainte. Tare rău și tare greu ne așteaptă în viața asta. Pentru că noi am intrat în vremea Apocalipsei. S-a început și se începe, așa a spus mulți Sfinți Părinți, și asta vă spun și eu, nu de la mine, vor veni greutăți mari și necazuri. Credința va fi foarte prigonită. Mi-e milă de preoți. Mă uitam cum săracii vreau să apere biserica, bisericile, creștinilor, însă lumea are altceva în cap. Nu darul pocăinței, apărării de rău, ci lumea cu totul urmărește altceva. Fraților, în biserică nu e nici limbă, nici națiune, nici n-avem ce schimba, decât vețele noastre să le schimbăm din rău în bine. Să ne spovedim, să ne împărtășim și să ne pregătim de a ne întâlni cu Dumnezeu și cu Cerul. Cu Sfânta Înviere, fraților, și de-a bunul Dumnezeu să ne trezească din păcatul greu, din jocuri, din curvii, din beții,
din omoruri, din tot ce este astăzi pe acest pământ și să venim să plângem, Doamne, în fața Ta, să ne cerem iertare, că știm că Ești bun și nu ne vei lăsa. Aveți nădejde, fraților, cât n-ați fi greșit în viața asta, din tot ceea ce am vorbit eu, dacă suntem vinovați cu toții, veniți la Domnul, spuneți-i că-ți pare rău și spune, îmi pare rău, Doamne, de tot ce am făcut. Spuneți și voi ca cuvioasa Maria Egipteanca, Părinte Zosima, mi-e rușine să-mi amintesc de trecutul vieții mele. Și nouă ne rușine. Eu văd și vouă vie rușine și mie. Și la toți o rușine de trecutul vieții noastre, copilăria, tinerețea și viața care am trăit-o. Dar vedeți că Dumnezeu m-a lăsat în viață și astăzi îți pot spune, Doamne, iartă-mă că ți-am greșit. Și ridică-mă, Doamne, și nu mă lăsa ca să pierd în păcatele și fără de legile mele. Amin. Hristos a înviat!